Cancer. Da. Da, Da, deci salutare, salutare. oameni din Oameni România. distruși care v-ați abonat la noi. Da, nu știu ce faceți cu viața voastră. Da, da, astăzi vrem să abordăm un subiect foarte important pentru că s-a întâmplat ceva în ultimele zile și anume, Pentru că bine, în ultimele ore să fim serioși pentru că astăzi ne-a dat Călinacio bloc pe Instagram. pe contul nostru de Instagram. Da, nu știu cât de pizdă să fii, dar ok. Deci, hai să vă arătăm și dovada că Călinacio ne-a dat bloc pe Instagram. Vă arătăm dovada video și apoi vă arătăm dovada înregistrată acum de noi. Deci, în primul rând am postat aici un video Călinacio și Cristina Ivone versus Lord Gabriel și So What The Fuck. Aia ești urât. Și am postat chestia Nu asta știu și dacă pe l-a văzut clipul Instagram. de pe YouTube sau dacă a văzut Nu postarea pe suntem, Instagram. nu suntem siguri dacă l-a văzut și nici nu suntem siguri nici dacă a dat like, dar hai să vedem la Analytics. Analytics, mă rog. Da, deci după cum puteți vedea, nu cred că l-a văzut. Da. Numai oameni distruși s-au uitat. Adică, numai oamenii... Adică, Da, ok. cu valoare. Și da, am postat aici că Călinaciu ne-a dat bloc pe Instagram. Mulți a crezut că e clickbait, dar nu e clickbait. Chiar ne-a dat bloc, uitați aici avem dovada. Aici sunt eu filmând, ziceam că, uite. Deci nu putem să-i dăm follow. Și Nu ne găsește utilizatorul. Și iPad-ul meu filmează 2K, deci v-am spus că e foarte fain. Așa. Și Cărnateu și tot poze 2K face, deci... Nu, merge să... Da, deci nu merge așa și pur și simplu, dacă mă duc pe contul meu normal, chestia asta merge. Pot să-i dau follow, bine, l-am la follow deja. Da, și pot să-i dau și like la poze, pot să-i și story-urile. Da, deci, Călinacio, you're a pussy. Bine, noi încă te apreciem, dar de ce ai făcut asta? Mă rog, aici te-au scris niște oameni sexy pentru că am adăugat cuvântul acesta. Și, da, și dacă intrăm pe canalele lor, putem vedea chestii foarte interesante chiar. Da. Da, deci mersi Cărnateu și că faci poze 2K și filme 2K. Da. Și na, Călinaciu ne-a dat bloc, hai să vă arătăm și dovada. Nu știu dacă live, dovada live. Nu știu dacă ne-a dat bloc. Nu știu dacă ne-a dat în bloc, asta e clar. Deci mi-am șters istoricul și de aia, acum sunt pe contul meu normal. Ignorați ce creatură specifică ați văzut acolo. Nu știu cum dau așa logout. Bagă-te pe celălalt. Bag, acum nu o să-mi vedeți parola, săraci naibii. Cine dracu e mail cu deco? Ok. De pe dimineață. Acum pune parola. Parola este sub pula 1-2. Da. Bine. Stați. Pe numărul cui? E-mailul meu personal. Și n-am... Să-mi la picior. Bine că am schimbat ieri parola. Da, am schimbat parola și gen... Acum trebuie să mă duc pe mail.com. Da, ne scuzați că video durează mult. Puteți să dați skip. Că e un e-mail al unui prieten. Salut. Da. Salut Cătălin. Salut Cătălin. Să vedem. Dacă duci la acest video te apreciem. Da. Probabil. aron@gmail.com. Și parola de la acest mail nu vă zicem. Nu, bă. Bine. Nu înțeleg de ce nu mă pot loga, gen are autism, suspicios login, dar o să-mi iau acum telefonul și o să-l deschid pentru că e închis, că el a încărcat și are doar 2% de oameni buni, deci vă rugăm să ne apreciați pentru deci ce vedeți ce face Robert pentru video. Da, și trebuie să mă grăbesc, cam deja mi-am deschis telefonul. Oh my god, supul la 12, așa. Da, deci trebuie să facem acum. Repede telefonul. Oameni buni, Alex, tu poți să povestești cu oamenii. Ce să le povestesc? Orice. Bun. Deci ieri am mâncat și după m-am dus și m-am căcat. Și m-am simțit bine. Perfect. Era un meme, oameni buni, și că știi că ai dormit bine după
După ce ai urmele astea pe mâini și i-a comentat un prost, știi că ai mâncat bine după ce te caci. Ce te faci? Deci, uite, Nu știu, acum, nu înțeleg de ce mi se pare așa amuzant, dar îmi imaginez niște lucruri. Și după am luat un copyright strike, oameni buni. Bine, nu e chiar copyright strike, dar pe ăla am postat cu aia cu Cristina Ivone. Și de asta un pic am observat. Așa mi-a venit e-mail-ul. Stați un pic să se încarce, că na. Da, deci puteți să dați skip dacă nu vă convine ce Da, facem noi aici. probabil o să scriem în descriere la ce minut puteți da skip. Exact. Dar deja ați văzut că ne-a bloc, deci na. Ce dracu, am observat-o cu un cont a folosit ca să se logheze de pe ce. Și unde dracu mi-e codul? Îmi vreau codul. Efectuează verificarea contului. Așa. 4, 8. Bine, hai mai bine să nu vă arăt codul, că după aia cine știe ce dracu se poate întâmpla. Hai să adăugăm aici Dar nu știu că după nu mai pot intra dacă imagine. de fiecare dată. Selectăm o imagine. Oameni buni, nu din downloads, că nu vreau să vedeți ce filme porno am eu acolo. Vedeți că mi-a dat și Hai mie, să luăm vedeți de că- exemplu. Vedeți că avem cont de Christix. Brazer și ne... Deci, Așa. da, deci stați un pic să vedem exact unde trebuie să pun asta. Aici pare bine. Aici. Am un mai frumos. Așa, perfect. Pentru voi. Pentru mine, de fapt, ca să nu ne fure nimeni cont. Ok, batem codul. Dăm submit. Și gata, acum putem să scoatem porcăria asta de aici. Dar dacă vreți, nu scoatem poza. Dacă vă place, nu e problemă. Ok, și da. Aici dacă îl căutăm pe Trucălinacio. Nici nu-l găsim pentru că ne-a dat bloc. Nu că ai dat drum. Here pussy. Uite, sorry, vedeți? this page isn't available. Așa, și ia să vedem ce se întâmplă dacă mă conectez pe contul meu și fac asta. Sper că mi-a rămas acolo, adică, da. Dacă îmi trebuie mail și pentru asta, dacă îmi trebuie iar o să pun. Sper că tu n-ai spus parola. Sper că îmi știu parola în primul rând. Deci parola este Cârnatio și 125. Ignorați din nou. Am făcut și un follower în plus, mersi, oameni buni, sunt și mai tare. Acum dacă îl căutăm pe bam, ce găsim primul Dar nu rezultat. uitați, dați și mie follow, oameni buni. Da, deci acest tip care ne-a dat bloc. Nescus Călinacio, noi n-am vrut să te bat jocurie, bine, am vrut să te bat jocurie. Mă piși, ok. Da, deci într-un fel noi am vrut să, dacă vrei, putem să discutăm ca de la om și poți să vii la noi în DM, chiar nu ne supărăm. Puteam să discutăm ca de la om, nu trebuia să ne dai bloc, pentru că Da, adică puteam să zici că dacă era făceam ceva la video, nu știu, discutam. înainte tu spuneai că cine dă bloc e nasol. Adică că Andrei Rogan sau Răzvan. Da, că îți dădeau bloc și de astea și na, tu Strike, da, asta, da, tu de ce ne dai bloc? Exact. No bine, la revedere, noi am fost Caterinca de dimineață, știu că video asta a fost, Ne vom vedea cu un video, nu știm când. a fost cam scurt, acum o să fac ceva pe aici, scuzați cum se numește fișierul. Da. Da, chiar aș fi adică, mă rog. Și eu, adică nimic. Ne scuzi, dar, da. O să încheiem video-ul aici, oameni buni, sper că v-a plăcut. Noi am fost Caterinca de dimineață și asta o să fie thumbnail-ul, pentru că n-am chef să fac un custom thumbnail, deci o să vă țin mai mult aici doar ca să apar acolo să pot să pun thumbnail-ul. Da, ce să zic, sper că v-a plăcut acest episod. Și dați și mie follow pe Instagram. Da, dați și lui Alex pe 2007 follow pe Da, dacă nu vă scot în 2007, pe dar e poveste lungă. Instagram, da, și veniți și pe Discord, aveți invite. Grupul nostru Veniți aici. pe grupul nostru de Cel mai- Discord. Cel mai șmecher grup. Vă lăsăm invite în descriere, chiar dacă Și îl aveți aveți. pe la descriere la canalul nostru chiar permanent. Da, aveți link permanent. Hai să vă dovedim că nu mințim. Deci stați un pic că trebuie să dezactivez imaginile întâi ca să vedeți.
Și uitați aici, aici, dacă dați click pe Discord, aveți invite, dați accept Va invite merge. și sper că vă merge, dar stați o secundă. Da, deci trebuie să aveți Discord. Da, Dacă sper că intrați, vă veți plăcut. afla și nickname-urile noastre, puteți să și vorbiți cu noi. Da, deci sperăm că v-a plăcut acest episod și sper să ne revedem data viitoare. La revedere! Revedere!